Salutare oameni faini! Astăzi îți prezint modelul de tunică pentru bucătari, care are în partea din spate materialul acesta respirabil. Nu știu dacă se vede bine, găurele așa. Avem varianta cu mânecă lungă, să-l și îmbrac. Are buzunar aici pe mânecă. Cam așa este modelul, cu nafturi. Așa arată modelul. Și avem și varianta pe negru. Tot așa. Așa arată și modelul pe negru. Avem și variante cu mânecă scurtă și varianta cu mânecă lungă, inclusiv alb și negru. Puteți vedea modelul pe site-ul nostru www.acart.ro. Intră acolo și vezi mai multe modele.